Hai să dăm așa. Hai. 2 din 3. Toată lumea tap-tap, toată lumea tap-tap. Apăsăm pe ecrane toți, băi, este un metru. Multe aprecieri, multe aprecieri. Mamă, dacă nu vrea să stau pe tap-tap-uri, mâncava și... Dar nu stau bine. E cu boiarele la tap-tap. Mamă, acum la minutul. Mamă, deci la mine se blochează când intru în meciuri, la oameni. Toată lumea tap-tap, toată lumea apasă pe ecran, toată lumea tap-tap. Multe tap-tap-uri, multe. Toată lumea apasă pe ecran. Doamna Oprița Briceac, dați-i pace că se terminați oamenii. Dar la ele ce o să blochezi, mă, frate? Cum? Unde ai luat ăla? Pentru că nu are abonamentul făcut. Unde a furat, mă, gemul ăla? Unde ai furat gemul ăla? Unde? La tine? Băi, să-mi dau două. Am pus eu. Cum? L-ai băgat în dulap? Da, mi-am dat seama pentru că nu primesc tap-tap-uri la început de meci. Și văd că tot ies și intră oamenii mei. Înseamnă că mă blochez. Hai, vine ori 3, vine ori 3. Vine ori 3, ai mei. Apăsăm pe ecrane. Stați așa că eu mai fac o felie din asta. Încă 2 trandafiri. Mănânc pe live, zic oamenii ăștia, bă, ce mănânc ăsta pe live? Atâta trebuie să-mi fac. 59 de secunde la ori 3. 59 de secunde la ori 3. Dăm tap și distribuiri. Lorena la baie. I-a dat, haideți un pic după el, De poftă de tinero. Ara, mulțumesc, Anita, mulțumesc mult. Bine! Lângă! Anita mea! Anca! Băi, dar chiar nimic la ori 3. Suntem slab rău din calea afară. Nici nu mai stau. Mi s-a făcut foame, nu? Bă, dar slab jucam slab din calea afară. Păi am făcut 167 de puncte, mie nu-mi vine să cred. Slab din calea afară. Gata, am început să mă amăresc. Mamă, deci am o febră musculară la tot corpul. Ce să mai joc, fraților? Am făcut 260 de puncte. Hai, scrie piesă. Calita. Da, am nevoie de aspirină. Ce? Nu. Ce jucăm? Aveți ascultire? De avertizul tău cu voz. Dați-vă distribuirea mei. O să rămâi în bucătărie? Da. Atunci îți închizi și stau puțin.
ăsta. Bună, Andra, bună. Justin, te las, că n-am nicio putere. Sper să vă placă. Mai băgă din asta mai noi, nu mai pe vechi. M-auzi? 1-0, avem 1-0. Ce să mai jucăm, fratelo, că am făcut o... Nu mai jucăm, nu-i problemă. Nu mai jucăm, frate, te pup, grijă. Salut, pa. Nu mai jucăm, nu-i problemă. Nu mai jucăm, frate, te pup, grijă. Salut, pa. Zici că n-am dat drumul la meci să mor eu. Rosta, Sergiu, nebunule. Așa. Rosta, Sergiu, încă are poză de profil cu nevastă sa și zice, nu mi-ară spatele lui Lorena. Hai cu spatele. Hai. Și pune-te un pic așa. Dai să le arăt la fraierul ăla. N-ai rușine, mă, în tine, mă, că ai o vârstă. Bulangiule. Are o vârstă, mă, are poză cu nevasta, încă așa asta. Așa asta, amândoi în poză și zice, nu are spălările de la spate. Bă, n-au rușine oamenii ăștia, nei, mă, nu mai au rușine. Uitați-l pe ăsta ce face. Uitați-l ce face. Hello. Hai să vedem. Ce, te-a intrat live? Da, Ieși. de ce? Da, că așa am zis eu. Bărbatul comandă în casă. Atunci vină și ia telefonul dacă poți. Unde să mă pun? Că uitați ce burtă am, zici că-s mândar. Bună. Dar repede, ai băgat la magiunul ăla în frigider, că ai crezut că îl mănânc eu pe toți, să mai ieși și tu, hă? În frigider l-am băgat. În dulap. Da. Păi mai zis că mănânci doar ăla. Ai crezut că ți-a fost Am frică? strâns pentru că eu strâng. Ți-a fost frică? Ți-a fost frică că mănânc pe toți și nu mai ai tu, hă? Era brăzina, da, am încercat să dau pentru magiu. Știi ce la magiun? Da, un fel de gem. Un fel de gem? Dar în lumința, da. Nu-i spune, nu-i spune. Ce? Nimic. Ce să nu zică? Nimic. Bună, dragă. Nu că au venit la mine. Asta. Stați așa că ne facem shake-ul de după antrenament, dragilor. Al doilea shake de după antrenament. Nu e Dani Crăciun. Haideți cu tata ca să intrăm într-un mici. Oare cine? Cine va fi norocos? Sper că nu eu. De ce? Ce? Intră cu Laura, Cristina, vezi? Spune asta. Da, haideți cu tata și când avem un prim anunț, intrăm în mici. Stați așa. A fost concurent Mireasa. Nici mi-aduc aminte ce... Nac. Stați așa că nu știu ce trebuie să iau de pe aici, că atâta am de... M-am plictisit. Asta și cred că crom. E însurat. Crom și zinc. Pentru... Doamne, când se zice... Stați așa că imediat mă ocup și de voi. Blochez. Nu jucăm cu slagi. Haideți să vă arăt numai câte suplimente am aici. Nu ajunge la dulapul anal, n-ajunge, de-aia la... Băi, mă credeți că de-aia am și zis că pun suplimentele acolo, că nu știam unde să le punem și încă eu zis ea că pune-le acolo, că eu și așa acolo, nu, degeaba pun altceva, că n-ajung. Ce asta are deja un cal. Dați așa să vă arăt un pic. Ăsta e... Ăsta e... Și mai am și aici. Și mai am și aici.
Nu pe bune acum, lăsând la o parte gluma. La un loc. Lăsând la o parte gluma, chiar arăt bine. Sincer că arăt. Uite-l pe Sici că mănâncă magiun. Opa. Oh. Nu i-am bucurit. Bun. Bun, și pastilele astea. Dar chiar arăt bine, sincer. Pa, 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 pa. V-ați schimbat camera? Mă arăt? Eu nu te arăt cu spatele, tu mă arăt gratis cum arăt. Cum? Nu mi-a să arăt iar. Bine, Pa, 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 pa. top secret. Uitați de mică fetele de aici. Nu mai faci așa. Du-te. Du-te. O să aici cu fetele mele. Uitați aici cum arăt, dragilor. Da, așa. Hai, Uite, cu două telefoane. Pot să pun direct două telefoane. Așa. Ce faci? Să mor eu, că-s ca un tank. Da, băi, dragilor, ca să poată să vadă toată lumea. Hai. Gata. Două live-uri. Gata, ești bucuros? Uite ce ți-a urcat live-ul din cauza Nu, mea. dragul meu, Uite, era la dinainte. 1700. Era înainte. Nu, mai pune pe mine. Era Mai pune 1400, era mai pune pe mine să vezi cum crești. Mai pune pe mine. De ce nu crești? Ha? Ce de tot la tine. Uite că urchează și la mine, cum repede. Pune acolo, să vezi. Pune acolo, mă să vezi. Hai, experiment. Ce vrei să dansezi pe mani? Ce? Și-ți mănâncă mâncărica. S-ai dat afară? Nu! Omul ăsta mai bun. Uite, vine. Mă gândește. În 1700 erau, sunt aceiași. Hai, ia-ți. Mulțumim! Pe bune, chiar bine arată. Hai. Hai, pa! Ceau! Ne vedem mâine. Am venit să opresc de care m-a pus la adrenalin. A fost pentru moment. Și gata. Să nu mai pui muzica aia infernală, că n-am știut că ești manelistă. Dacă știam că ești manelistă... Nu, scuze-mă, George mi-a spus că atunci când stătea, când era... Să mor eu, să mor dacă nu-i vrăgeală. Vedeați cu melodia asta și că o ascultai foarte mult. Nu e adevărat, îți jur, iubire, dacă mă... Mi-a zis el că era... Eu în viața mea n-am pus melodia asta, îți jur pe ce vrei tu. Pe ce vrei tu, jur. Competiție. Să nu câștig primul la concurs dacă eu am pus vreodată melodia asta în cameră. El mi-a spus. Nici nu știu cum se numește. Toată lumea pe live poate să spună și să... Mă, o zi, da, jur, dar eu dacă mă pun față, că nu pot să recunosc. A zis și a zis când vin în casă să spun melodia, toată lumea a făcut. Bravo, Steve! Ascultam să nu-l deranjați pe rege, dar nu, asta... Știu, dar... Asta nu. Mi-a luat toate alea pe jos. Steve, ce-ai făcut bine? Uai, mi-au căzut toate astea pe jos? Da, sunt aici bătrâni. Bravo, Lasă că luăm. Uai, ce mă doare spatele, am făcut asta sală. da, am impundare definitivă, cred că am început acum 2 ani la Lavindu, timp de 1 an, dar nu am făcut aici în România și sincer să fiu, caut un centru de să organizăm traducerea definitivă aici în România. Așa că momentan nu pot să recomand, dar trebuie să găsesc unul, o să vă văd. Nu știu cum să deblochez, dragilor, mai ales așa din meci, cum ar veni, cum s-ar zice. Ai radio. Dragilor, vă rog eu frumos, dați și voi niște distribuiri, vă rog eu frumos. Acum face bine, la locul de pe și când face asta, aici vreau și la un dat și dau un pic, ca să știe că așa trebuie să fie. Și acum s-a urcat pe mine, pentru că vrea planul de la telefon. Cel mai musculos. Salut! Hai că mi-e bună și glicemia. Acum e ora ta de năzbut.
Ora e de năzbutică, dacă le dau o palmă. Intră cu Raul. Cererea voastră, trebuie să mă pui pe silence. Cine, o să te pun? Sau închide ușa. Nu, stai. Unde ai cosul? Eu ți-am dat pixul ție în mână. Încearcă, probabil. Nu mi-l aduci. Nu, mi-l aduci tu, frumos, că nu bag mâna în buzunarele tale. Ca și cum ai fi spus tu. Nu bag mâna în buzunarele tale. Să nu mă muște ceva. Ești zău. Tu dâjă, ce e aia? Tu dâjă. Hai. Și acum te rog frumos la iubirea mea. Da, trebuie să fim așa mare. Marie la mine! Mar? Ce mi mar? Hai, apăsăm pe ecrane, toți. Un pic să-i dau ceva și imediat închidem ușa ca să nu mai fie eco. Îi dau ceva. Eventual. E ușa, stai așa. Du-te de aici telefonul. Bine, gata. Maria, mersi, băi, apăsăm pe ecrane. Acum se mai aude eco, că am închis ușa. Haideți cu tap-tap-uri, vă rog. Ieri cred că ne-a câștigat el de fiecare dată, așa că haideți. Da, iar începe. Haideți cu tap-tap-uri, please. Hei! Se aude eco. Din cameră nu se aude. Din cameră, păi du-te tu. Eu nu să stai aici. Da, în fine. Tu ce zici? Tu vorbești? Da. Nu te aud. Ia zi ceva? Bravo. Ești de mult pe live? Nu. Nu, nici eu. Sunt de 10 minute. Ce bătături am în palmă. Am făcut asta spate. Eu am făcut bătături. Stați că aici să văd mai bine. Uitați-le. 1, 2. 1, 2. Azi învățăm să numărăm. 2 bătături. Haideți cu tap-tap-uri și imediat începem provocarea de viteză. Ai mei, vă rog eu frumos, haideți să o batem. Da, mersi. Văd că la ea ai puterea în seara asta. Vă rog, m-ați întrebat aseară de 1500 de ori. Ce? Sigur. Despre ce părere am despre Anthony și Vlada. Nu am nicio părere pentru că nu urmăresc emisiunea, nici măcar când am fost în emisiune nu am fost atentă la relația lor, așa că nu am ce să vă spun. Nu pot să-mi dau cu părerea despre ceva ce nu am văzut. Tu ce părere ai? Mă rog, dacă nu e prietenul meu, dar nu mă interesează. Ai slăbit foarte tare, da. Eu cred că luați chestia asta de la faptul că merg la sală și asociați mersul la sală cu Ai mei, încă 3 trandafiri. Din contră, m-am îngrășat. Încă 3 trandafiri. E primul meci, da. Stați că nu știu să număr. Acum încă 3. Haideți imediat provocarea de viteză, da? Ăla. La ori 2 totul. 50 de secunde la ori 2, hai. Uneori, sai cine m-a întrebat Vedem la ori 2, haideți ceva acolo, vă rog. Maria Botescu, uneori. Da, Are o grămadă de oameni pe live. Stici. 34 de secunde. Să te învăț să dai cu pumnul mare, să mă rog, dacă nu, dacă prindeam la unul pumnul în gură, dacă m-am dat în aparat, că îi mutam gura la spate. Hai un pic, băi, n-avem nimic aici la ori 2. Nothing. Stici e pe aici, se joacă. Băi, dar chiar nimic, mă. Angelica, mersi. La alea trebuie talent, trebuie să știi cum să lovești de alea mari. Haideți că vine după noi. Mai avem că 10 secunde. Avem mănușă, dați cadouri de pe mănușă. Acum apăsați pe mănușă și dați cadouri de acolo. Haideți. Uite cu are pe Iris. Iris de 5.000 de ani dau invitație, nu mai intră niciun meci la mine. Haide. Ușerița. Diabeții pun. Mersi. Haide și cadouri de pe ori 2. Băi, dar chiar nimica. Mersi frumos, Angelica, mersi. Ești Samsar, Mar. Mersi, mulțumesc. Ești Samsar. Ce? Aici, cu Mar vorbesc. Ați mai fost la sală? Da, ne-am întors un pic de la sală. Pisica e Scottish Fold. Despre ce vorbești? Așa e târziu, pentru că ne-am întors târziu de la sală și decât să nu intrăm deloc, am zis, haide să intrăm. 50 de secunde, vă rog, haideți să întoarcem meciul ăsta. Nu, că ieri ne-a bătut. Făceam bani. Ieri ne-a bătut, haideți să-l batem. What? Nu avem nimic.
Nu, aici, cu Mar. Scuzați-mă. Da, acum locuiesc în România. De când am venit. Bă, să întoarce mitul ăsta. Lucrezi la farmacie? De ce? Păi câte medicamente ai aici de la mine? Zici că ești farmacistă. Am înțeles. Băi, 15 secunde, fiți atenți că eu luăm bătaie grav. Haide, 10 secunde și aveți grijă pe final. Ema, mersi! Blocăm. Nu, uite mă, așa bătaie. Blocăm. Gata. Drag. Aha, mulțumesc! Cât bani făceai Marcu un aparat de la că curios? Că imediat îmi cumpăr Ți-a povestit că a avut și el Stitch. Trebuia să merg și eu la Survivor. Nu am cum să merg la Survivor, dragilor, că am diabet, nu te lasă, din câte știu. Ești tu sigur, Andu, că atunci când am intrat eu eram vai de mine? Ori ești tu vai de tine acum? Și n-ai ce să zici altceva. După poză, da, săracul de tine ești vai de tine, ce să zic. Pisi, te rog eu, ajută-mă să mor eu, Pisi, te iubesc. Că mi-a dat bătaie grav, rău de tot. Ce grav! Roxy, te pupăm. Și zic câte Nu-i puncte am fața. făcut Pisi. Am făcut 200 de puncte cu tot cordoi. Mirasa lumea de ele. Asta a fost la primul meci. Cum? Ce ai făcut la Brad? Uitați, Bradul încă este aici. Câte pisici aveți? Eu am 2. Și eu tot 2. Stitch, Una mai enervantă ca alta. Stitch o să arunce Bradul jos. Abia aștept să arunce măcar el. Să-l ducă și la gunoi dacă eu îl aruncă. Nu gen că o să cadă. Mersi, așteptăm Moldova, avem nevoie de 14. Haideți, 14 trandafiri și haide și cu tap-tap-uri că vine după noi. Și nu vrem asta. 7, 8, Dacă 9, o să- 10, 11, deci trebuie să- 12, 14 roses. Stitch, vino aici. Se joacă cu ceva și nu știu. Băi, mai 10 trandafiri. Haideți, încă 3 trandafiri, încă 3. Hai un pic, 2, trandafiri, 1. 10 secunde. 10 secunde. Mulțumesc. 4, 6 secunde. În ce lună sunt? În a 6-a. Bun. Haideți, imediat ne pregătim pentru ori 2. Hai. 30 de secunde. Stăm la ori 2. Mă iubești? Ha? Pe tine te întreb. Ce? Bun! Nu mi-a răspuns. Deci asta înseamnă că nu. 10 secunde la ori 2. Haideți, vă rog. 10 secunde. Ema, mersi. Uitați că vine după noi, nu-i corect. După noi, că noi suntem peste tine. Tu poți să vii după noi. A venit peste noi. Bine. Haideți, avem ceață, Bun. dar haideți. I-a pus ceața, aveți grijă. Vă rog. Mariana, pisi, vă pup. Vă rog. Nu că sunt bucătărie mare, sunt bucătărie. Am de la asta 2 pereți. Deci, da, evident, suntem împreună. Ești cu Lorena în casă? Dată Nu sunt înțeleg. născută pe 20 iulie. Nu pot să cred așa ceva. Încă 2 minute. Păi cu ce curaj mă joc eu pe provocări? Mari, mersi. Cu ce curaj să joc eu pe provocări dacă nu se întâmplă nimic? Nu pot să cred și eu, Ioana. Nici nu merge să joc cu ea pe provocări, pe puncte, că ei dau provocări fără puncte. și eu trăiesc o provocare. Da. Altceva? Ema, mersi de parfumuri. Haideți, vă rog. Nu vreau să pierd. Cred. Da, e luna 7-a. Antoni se împacă cu Larisa foarte bine. Nu a răspuns. Și vedeți, drept dovadă, el nu răspunde la întrebarea mea și câștigă meciul. Vi se pare corect? Păi nu merge cu spălatul vaselor mari, că avem mașini în asta de spălat vase. Știu că nu a răspuns. Credeam că întrebai altceva. Maru. Mari, mersi. Haideți, avem încă un minut și nu cred că este atât de greu să întoarcem scorul. Săran, steroid, săran. Hai să văd cine mi-a scris. O lume întreagă este formată din atâția indivizi diferiți. Emisiunea nu tot timpul. Auziți omul ce descriere și-a pus. O lume întreagă este formată din atâția indivizi diferiți. Iubiți viața. Și el îmi scrie țăran, steroizi, țăran.
Ăla citești tu așa de bună dimineața. Un fake de om. Emisiunea nu tot timpul se filmează cu acelea zile în avans, depinde de mai multe lucruri, așa că nu aș putea să spun, sigur. Câte tatuaje ai, Laurențiu? Nu mai știu, vreo 14, 13. Mai vă duceți? De unde am cumpărat pisica British? De 30 de ani powerlifting. Da, se vede pe În tine. aceeași casă. Se vede pe tine că faci. A spus că nu? Ai spus că nu mă iubești? Nu. Ah, bine, pa. Ce-a zis, Mar? Ce telefon am? Telefon mobil. 9 secunde, 8. Băi, voi mai știți când se zicea la telefon celular? Ce celular ai? Cine a primit MVP? Și-a primit ce? Nu a primit nimica? Ce-a primit? Să vedem. Extra time. Mariana, vezi că ai mânușă. Hai, start. Start ce? Dai start match. Când îmi răspunzi așa urât? Dar cu ce ți-am răspuns urât? Iubirea mea. Mi-ai zis că nu. Bă, da. Bă, Ce faci, bă? A? de ce nu mă iubești, bă? Ce vrei, bă? Of. Vă știți că îmi dă cu pumnul pe stradă, îmi dă cu pumnul la coste pe stradă. Minte! Jură că îmi dai. După tine dau. Nu, este când dai și fără să-mi Îmi dau. dai și tu, da, îmi dai și tu. Dau după, dar tu zi, este când îmi dai așa, fără, așa, din senin. Da, pentru că glumesc cu tine cum și tu. Îmi dă cu pumnul pe stradă, bă. Eu merg pe stradă și îmi dă câte un pumn în spate. Îi fac așa. Nici măcar nu închid Nu. pumnul, îi dau așa. Știți cum dă? Că nu poate să dea așa, că are unghi, încă așa dă. Nu e adevărat, îți dau așa. Dau așa. 4 minute. Băi, apăsăm pe ecrane. Băi, noi nu mai facem tap-tap-uri. Păi tap-tap-uri astea... Ce, nu știu, nu știu pe ăla care zici tu. Pisi, mersi. Haideți, nici nu mi-a dat Aveți seama. grijă când vine ordoiul, Mariana, dăm mânușa, te rog frumos. Aveți grijă că îi mai pune și mânușă. Cine are mânușă pe aici? Unde suntem? Laurențiu, astea am văzut în București pe lângă Afi. N-are cum. Păi întrebați-l pe el. De câți ani are diabet? Nu mai știu exact. Ovidiu, te pup, 4, Ovidiu. De cât am diabet, stați că nici nu mai știu. 4 ani, 6? 2018 la sfârșit. Când ai zis? Gen 5. Ba, între 4 și 6, 5. Da. 4, acum o să fie 4. Toți te compătimesc când te văd așa bătut pe stradă. Nu mai știu ce... Da, nu mai știu ce sărăcuțul de el. Ce cum sunt le zice? duc. Haideți că avem ordoiul, fiți pregătiți. Imediat. La obiectiv. 13 trandafiri. Mari, mersi. Da, Bia, da. Haideți acum cu trandafirii și după ce... Începem. Nu, ba da. 13. 13 roses. Jumătate engleză, jumătate... Zic și mie, testul cu ce să iau. Clepșa poți să iei cu ce? Depinde. Ce înălțime am? 1 metru... Depinde. Ce înălțime am? Tu nu ai zis că 1,58 m. 58. 1,58 m, da. Depinde. Bună, Cristi, ce să fac? Uite, aici încerc să-l bat pe Laurențiu, că m-a câștigat celălalt meci Încă 2 și trandafiri. vreau să se întâmple ceva meciul ăsta. Încă 2 trandafiri, băi, ai mei. Avem ordoiul. 1, Acum. 10 secunde. Clepșa, eu zic că cu boldenon sau ceva. Susta cu boldenon. 60. Așa se ia la început, adică se ia la început. Acum nu fac eu recomandări, că nu-i cazul, dar de obicei așa încep începătorii, cu 2 compuși sau un testo și un oral, da? Cam așa. Să știi să duci chestia asta cât mai pozitiv. Mariana, pune mânușă. Da, să mă enerveze, îi place. Pune mânușă, 40 pune de mânușă. secunde la ordoi. Haideți și aveți grijă că o să aibă și mânușă pusă. Pisi, da. sărmâna, mergem după ea. Vă rog, nu vreau să pierd și meciul acesta, să pierdem. Ba, da, stăm împreună. Mariana, dacă ești aici, pune mânușă. Facem live-ul în aceeași cameră. 20 de secunde, haideți la ordoi. 18 secunde, 16 secunde. Băi, nu o rupem la ori 2? Nu cred că înainte aveam 75, nu...
Mariana! Mariana, Haideți că a pune venit după Mariana. noi rău. Mariana! Of. Ce se întâmplă? Ce se petrece? ¿Qué pasa aquí? ¿Qué está pasando? Asta, amiga. Amigo. Escucha-me. Copie 4-4-25. Se victimizează, se victimizează. Nu e adevărat. Face materiale pe mine și dă premiul la alții. Nu mai pot. Am murit de râs că stăteam în pat și l-am auzit pe Robert, că nu știu cu cine vorbea cu el acolo în emisiune și mă auzim. Își face materiale, ce tot vorbești atâta cu mine, mă? Îți face materiale pe mine și uite că dă premiul la alții. Eu... Cât să râd pot. Nu, plâng, o să plâng, uitați scorul. Mai avem 20 de secunde și putem să schimbăm situația. Avem nevoie doar de Încearcă să dea cu toată altă nuanță subiectului. Încearcă să dea cu toată altă nuanță. Ana, mersi. Haideți, vă rog, mai avem puțin. Încă 5 secunde. Cătălina! N-ai pe final, nu. Strong. 2-0. ASF. Hai că am intrat și la tine. Mersi, Ana. Of. Haide, încă o dată. Să nu-și mai facă tatuaj, Lorena. Păi după cum eu ieșit primul, ce nu-i recomand să-l mai facă al doilea. Oricum nu voiam să mi-l fac. Nu vezi merg în vizită la sfârșitul emisiunii, dar acolo nu e așa că porțile deschise, că mă duc la ușă, ce faceți, am venit. Trebuie să fim invitați. Și Laura a zis, face materiale pe spatele meu, dar Viorica nu era vorba despre asta aici. Ce? Cine a luat-o prea personal? Viorica Costea 193. Și ți-o zis? Și Laura a zis, face materiale pe spatele meu. Viorica Costea 193. Da. Te pup, Viorica. Haideți cu tap-tap-uri. Am doar un tatuaj și vreau să-l scot. Deci... Mare nebunule, dar tu te uiți în continuare, te uiți la emisiune, te uiți pentru Radu, să moră dacă nu. Pentru Radu și știi pentru cine te mai uiți tu? Pentru Katinka. Că-ți place de Katinka, știu eu. Cui? Lumar. O ador. Ce mai? Da, te-am prins, Mar, cu ceara vopsită. Bună de ea, bună. Haideți cu tap-tap-uri și așteptăm provocarea de viteză. Dar până atunci, haideți cu tap-tap-uri. Mariana, vezi că ai primit o mânușă, că ai ieșit MVP, ai primit o mânușă, pune mânușă. Ok, pa. 30 de secunde, haideți. Cu... Ce provocare avem? Și cu tap-tap-uri, haideți, vă rog, că nu văd să se schimbe ceva. Noi pe tap-tap suntem... 13 trandafiri. Noi pe tap-tap suntem slabi. Câte tap-tap-uri ai, iubire? 348. Bun. 13 trandafiri, haideți cu ei. Trandafirii. Mari, Bidaru, mersi. 13 trandafirii. încă 10. După cu provocarea de viteză. Încă 6, 7 de fapt. 7 trandafiri, hai un pic acolo că nu facem provocarea de viteză. 2, o să fie o surpriză. Nu facem provocarea de viteză, ne mai trebuie 5, 4. Hai, încă 2, încă 1. Tot ce aveți la ori 2. Bun. Știi ce aici lângă mine mănâncă? Da, suntem în Mă trebuie să fac niște orez. Wow, am și uitat, trebuie să mai fac. 20 de secunde. Haide, 20 de secunde. Și are și mănușă și nu mai știu ce are acolo în timp ce... Apăsă pe mănușă și cadou, Mănușă și cadou. 10 secunde la ori 2, haideți. Haideți. Denisa! A venit peste noi ca de fiecare dată, nu mai suport situația asta. Nu, Laura, nu am văzut. Nu, n-am făcut nimic la ori 2, să știți, dar haideți acum, haideți, care și mănușă. For you, mersi, mulțumesc. Cine? For you, nu știu. 16 for you. Hai, vei! Mersi. Haideți. Încă 2 minute. Nu este la fel ca în emisiune. La.
Haideți, meciul acesta chiar putem să câștigăm. Care de insulină fac Fiasp și Novomix. Un minut. Stăm împreună, da. Haideți încă un pic. Tot așa. Dacă le punem împreună, Andreea. Hai că am învățat să dau drumul și la răgaz. Bravo! Mă surprinzi? Bine. Retur, adică Adriana. Haideți încă un minut. PCP, ai grijă de tine, mulțumesc frumos. Avem că ești și aici discuțiile cu noi. noastre, Foarte bine, imaginați, Fă-ți un ceiuț. a orice persoane. Ia o pastilă. Pune mâna pe păr, dacă... Ești doar pe insulină? Pe ce să mai fiu? Mulțumim frumos, doamna Dorina mea. Mulțumim. Haideți, 40 de secunde. Haideți. Vreau să câștigăm măcar. Avem de snai pe final 40 de secunde. Să nu primească mănușă. Sau dacă avem noi mănușă, haideți să punem mănușă și să îl batem. Tu geo ce? Lentă înseamnă, nu? Cât îți dai lentă? Tu geo. Stați așa, că acum trebuie să-mi fac și eu. Mă bucur, doamna Vasilica, mă bucur că aveți această senzație. De ce? Vă uitați la noi. Nu că le bucurăm seriile pe live când intrăm împreună. Stitch se joacă cu păturica. Haideți, mai avem 14 secunde și nu e greu. Nu mi se pare greu de câștigat acest meci. Haideți, vă rog. For you, mulțumesc! Haideți după ea, 3 secunde. Mulțumesc să nu primească un snipe. M-am lăsat pe tânjală, hai să mai jucăm o dată. Eram sigură. Hai, ți-am dat win-urile. 46 și 48. Mulțumesc frumos. Gătești mai mult ca o femeie. Eu gătesc mult, dragilor, dacă Ia fac și să mese în intri. fiecare zi. Că îți dau și follow, dar nu te găsesc acum. Te ars. Deci, Nu, la blog locuim. mersi mult pentru ajutor. Forecast, mersi! Forecast, Denisa. Mulțumesc. Băi, dar nu facem niciun punct, mă uitați ce facem. Deci când am dat drumul la meci. Mai stați pe live? Stăm la etajul 11, ultimul etaj. Și da, în București. Am înțeles, Bianca, foarte bine, bravo. Să ai grijă. Mulțumesc, Doina, mersi. Hai, mei, hai, mare Haideți, brigadă. 4 minute de meci. Băi, deci când am dat drumul la meci? Și haide și cu tap-tapuri. Deci când am dat drumul la meci? Oren Sadi. Cu drag, răspund. De la început ai făcut insulină. Cine mi-a pus? Mariana, bun. Apăsăm pe Cât mânuță. puteți acolo, haideți. Cadou. Haideți că primim mănușa, Apăsăm pe aveți grijă, mânuță și aveți după aceea pe grijă. cadou. Aveți grijă. L-am pierdut pe Stitch, nu mai e aici? Eu am Stitch? 2800. Ok, am văzut acum codița. Avem nevoie de 9 Haideți, nouă trandafiri. trandafiri. Mari blidarul. trandafiri. Haideți, Băi, avem haideți. 10 secunde de mănușă, nu avem niciun punct pe mănușă. 9 trandafiri. Și aveți grijă care are mănușa. Nu e bine, că n-am primit nimic pe mănușă. Încă 4. Haideți. Avem acum imediat ordoiul. Câte secunde? Încă una. Câte unități îți faci? Depinde cât mănânc. Eu mănânc foarte mult carbo. Foarte mult. Destul de mult. Îmi fac în funcție de cât mănânc. 50 de secunde la ordoi. Haideți că 40 de putem. secunde. Putem. Băi, nu face nimic la ordoi, Mariana! Mersi de trandafiri. Haideți un pic la ordoi ăsta, că n-avem snipe, n-avem nimic. Haideți acum la ordoi. Acum e momentul. Nu avem ce să facem. Câte kilograme am? 92, cred că acum. Sigură. Băi, dar nu pornim de pe loc, băi, ai mei. Haideți un pic. Imediat. Haideți un pic. Haideți, 25 Mersi. 25 de secunde, n-avem un snipe puternic. Mariana, bun, hai că avem pe Mariana. Haideți că primit for you. Mulțumesc. Mamă, Mulțumesc. Haideți încă 10 secunde la ordoi. 10. Locuim împreună, da. Doar că eu astăzi sunt în salon. Laura, mulțumesc pentru Nu am șapcă. senzor, nu.
Eu astăzi sunt în salon, iar el face live din bucătărie. 45 de minute. Mulțumesc, Laura, mulțumesc. For you. Și Doina, mulțumesc frumos. Hai. Să-l arăt pe Stitch. Să vi-l arăt imediat, dar se joacă. Să bănoge seara asta. Ce recomați pentru creșterea în greutate? Păi să mănânci mai mult. Nume 14, sigur că am văzut. Să-ți măsori caloriile, să-ți cântărești mâncarea, să suplimentezi. Sunt multe chestii care le poți face ca să crești în greutate. Tapuri și să nu vină. Nu am nici pompă, nici sandwich, nimic. Nu-mi place să le am agățate de mine. Vi-l arăt. Da, nu mă lasă. Stitch, stați un pic. Uitați că se joacă și mă mușcă. Acum și mușcă mai nou. Uitați, și după îmi dă pupici. După ce mușcă, dă pupici. Ai. Hai, mei, băi, Cam atât și se joacă cu păturica asta. acolo că nici n-am pornit meciul. Forecast, Doina, mersi. Mulțumesc. Stați așa, că n-am întors camera. Acum. Doar la luminiță ne auzim mâine, bineînțeles, vă pup. De 50 de secunde. Nu mai faci așa. Hai, acum, că nu se uită. Ba da, uit, haideți 30 de secunde. Doar la luminiță, vă pup, ne auzim mâine. O seară frumoasă. Este un alintat, da, este. Și el și Stitch este. Sunt, amândoi. Stitchii mei. Haideți, 20 de secunde de mici. Aveți grijă să nu primească play pe final, vă rog. Ar fi păcat să iau un laser să vezi ce fuge după el. Încă nu avem mari laser, dar ar trebui să ne rog și să ne jucăm. Haide, 10 secunde. 10 secunde. Aveți grijă. For you, mersi pentru mulțumesc! Am câștigat și acest meci. Iarăși apelează la copii pentru câștig. Apelează la pisică. Cum adică? Lumea mi-au cerut aici în comentarii să-l arăt pe Uitați Stitch. cum apelează la pisică, băi. Vrei să ți-l aduc și ție pe Stitch? Nu, că nu apelez la copilul Haideți, nostru. avem și mănușa, așa, din prima. Mulțumesc! N-avem mă cu cine să o batem, nu știm pe cine să chemăm la cum îi zice, la interval. Dați acum cadouri de pe mănușă. Bună, Iulia! Da. Motiv pentru ce? Haideți, încă 10 secunde la mănușă, cadouri doar de pe mănușă. Haideți! Are mânuță, văd. Mihaela, mersi! Doamna Doreta, la ora asta, păi are treabă, doarme, eu știu că e târziu. Azi am intrat un pic mai târziu decât de obicei. Are 2 luni și Stitch, cam bine, are aproape 3 luni Stitch. Câtă insulină fac pe zi? Păi dacă am 5 mese, depinde, acum fac un pic. Acum e puțin mai diferit. Iau Novomix. Hai, bravo Stitch! Iau Novomix de 2 ori pe zi, dimineața cam 16 unități și seara 16, adică la 12 ore. Depinde în funcție de cum îmi fac antrenamentul. Și câteodată, Mariana, mersi, câteodată mai îmi dau și fiasp, depinde cât mănânc, cum mănânc, dacă fac cardio dimineață, e în funcție de mai multe lucruri. Câți ani am? 25. Haideți cu tap-tapuri. Ce am primit? Doar 2 l-am primit, nu acum? Sau ori 3-ul. La toată lumea e așa, numai că e o variantă mai simplă așa să fie ceva așa permanent. Dar n-are cum să funcționeze, pentru că n-are cum să funcționeze în parametri ok, pentru că ție glicemia scade și crește în funcție de ce mănânci. Adică nu-i tot una că tu îți dai 16 unități și tu nu mănânci carbo deloc. Pentru că nu are ce să absoarbă, îți scade glicemia, n-are cum.
E o chestie așa, pentru că încă nu vă descurcați cumva să jonglați cu carbohidrați, dar n-ai cum să zici că una e să dai insulină și să mănânci și alta e să dai insulină și să nu mănânci. În funcție de cât mănânci, în funcție de ce efort faci, dacă stai în pat toată ziua, dacă te miști, contează multe chestii la mijloc care poți să care trebuie să le iei în vedere. Eu dacă fac picioare și o grupă mare care necesită mult, mamă, 1000 de puncte ne trebuie, 1000 de puncte. 1000 de puncte, 30 de secunde, haideți măcar să-l facem. Vă rog eu frumos, 1000 de puncte. Bă, niciun punct nu facem, 19 secunde, dacă nu fac asta 1000 de puncte ies. Nu, Doamne, haideți, vă rog, haideți să le facem. Laura, mersi, haideți. Am 2 puncte. Nu mai pot. Nu am putere. Nu facem 1000 de puncte, chiar nu le facem. De ce 1000 dacă eu am făcut 33 de puncte? 300? 33. Ok. Laura, mersi. Nu, n-am făcut obiectivul. Din păcate. Câte kilograme are Lorena la ultima cântărire? Acum am 52, 700. Vă rog, haideți, că n-am făcut obiectivul, ordoiul. Haideți, cadouri de pe mânușă. Vrei să intri în Elixef? Nu neapărat, depinde. Dacă mi se oferă șansa, depinde de mai multe lucruri. Bă, da, mersi. Haideți și cu tap-tapuri. Să ridicăm aici situația. Zgomotele alea mie sunt de la Stitch? Da, sunt de la Stitch. Chestia e normal că nu poți să mănânci, trebuie să o scazi prima dată. Laura, ai văzut că a dansat Antoni cu Larisa? Nu mă prea uit la Casa Iubirii. ...30 de secunde! Mamă, ce cald de aici, cum fierbe orezul ăla. Pur și simplu să tonifiez și să mă mențin în formă. Ba da, locuim împreună. De ce toți credeți că nu? 15 secunde de meci. Haideți! Bună, Diana! Stitch are aproximativ 3 luni. Pe data de 6, acum peste Sunteți în lună. avem de o lună. Cât mai stați live? Eu mai stau până se termină orezul ăsta de fiert, adică cred că încă un meci. De 2 luni l-avem. Hei, noi deja o să avem 2 luni cu Stitch? Cum să avem 2 luni? Că acum facem o lună. Decembrie, pardon. Julia mereu vorbește de voi. Păi ce să facem dacă n-au alte subiecte de discuție? Trebuie să vorbească despre noi care am ieșit de 2 luni din casă? Hai, iubire, dă-i ultimul meci că mi se termină orezul și eu ies. Bine. Hopa, am uitat să pun mâna la gură, îmi cer scuze că o să vină lumea să mă apostrofeze, că... Păi și Da. cum să-i dau un antimotiv? Spuneți-mi. Lancoșchi. Dar nu știu ce se întâmplă cu notificările, ce să spun, îmi pare rău. Doar ce zice, ținând cont că ea e antiviolență. Ce să zic? Du-te, rupe-le gura. 25. De Ar trebui să-ți aranjezi barba, e cam netunsă. E cam netunsă că și eu cam netuns. tot timpul mă dă. Mâine, azi am vrut să mă duc la tuns, dar n-am mai apucat. Mă dă și Dana asta tot timpul. Iartă-mă mare, îmi cer scuze. Da, suntem împreună. Nu e adevărat, nu vorbește. N-am mai auzit comentarii, dar mă rog, nu știu acum în momentul de față ce face ea. Dar nu se bate nimeni, încă nu e nimic bătut în cuie. A fost mai mult așa de amuzament. Doamna Barbu Păun Valerica, controlați-vă și Mănânce de ponderați. noapte, nu o să crească glicemia, noaptea crește pe moment, că orezul are un indice glicemic foarte ridicat, adică intră aproape instant. Mi-am făcut acum o doză de insulină și aștept să mănânc, nu-i probleme. Totul e calculat. 4 trandafiri, 4 trandafiri. 4. Încă 1! Haideți, trebuie să facem ceva la ori 3. Haideți, au ieșit forțele mele, care au apărut spontan, dar le mulțumesc. Băi, dar așa am scris aici, zici că-s la circ.
Spune te iubesc, du-te la Lore, du-te arată-ne pe zici că-ți da circ. Cât că nu mai trebuie să-mi dați ca la ăia, la Aqua Magic, să-mi Haideți aruncați 40 de secunde la ori mi 3. aruncați câte un pește din ăla, ca la foci. Când fac bine, mi-aruncați câte un pește. Fac insulină. 30 de secunde, haideți, că nu facem nimic. La comandă. Nu vreți să mă arunc pe jos, aport. Nu, vreau să arunci bradul. Stai cu minte. Înainte să urcăm, ai spus că în seara asta, Eu Mihaela, zic să lăsăm până la următorul Revelion. haideți că vine peste noi, haideți, vă rog. Peste tine să vin? Vii? Mai trebuie să închide meciul și după. Haideți. Nu Bună, vreau bună. să pierdem. Am făcut, nu, că am făcut 700 de puncte. Da, i-am făcut mai puțin. Haideți, vă rog. Îl știi pe Robert Zagrai? Îl știu așa, da. Ne știm. Da, stăm împreună. 2 minute. Haideți. 2 minute. Trebuie să facem ceva. Câteodată mă gândesc cât... Despre ce este vorba aici? Stai un pic, că nu... Ștefănița. I-am cumpărat o jucărie lui Stitch, un cartonaș ca să-și ascută ghearele și, nu știu, se joacă într-un fel în care nu ar trebui să se joace deloc. Nu cumpărați la pisici jucării de pisici, că nu le trebuie. Că nu se joacă. Deci asta până la Crăciunul viitor, nu că e deja foarte uscat și foarte inclinat. Haideți. Zici că e o capră din aia când vine aia la cântat de Crăciun. Denica, sperăm să fim și faceți un desferați bebe? în continuare. Când Nu doar faceți un asta. bebe? Prin iulie e programat. Haideți încă un minut de meci și e un pic scorul așa Așa cum. apropiat, strâns. Marcela, mersi de prăjitură, acum vreau să mănânc o prăjitură. Wow. Vreau o prăjitură. Tabita, mersi. Da, am auzit și eu că s-au despărțit. Ce să facem, se mai întâmplă. Bună. Dacă așa a fost să fie... Am 1,58 m. Nu mai râde. Câte kilograme ai? 52. Mergi la sală cu Laur? Da. Stați împreună? Da. Poți să ne arăți pe Stitch. Nu. Nu-l deranjez. Patricia Dobre, la ce să răspund? Spune-mi. Era clar că nu vor rămâne împreună. Cine? Vlada cu Anthony. Ce să facem? În mod normal, de ce veni? Unde e Laurențiu? Nu e. Pa, iubirea mea, pa. Nu, ce fac? Of, Devla. Sote că erau. Gata, dragilor, și pe seara asta. Vă pup pe toți și ne audem mâine la o oră mai decentă. Vă pup, ceau, seară frumoasă. Mai zic la... S-a despărțit pentru că nu era ceea ce căuta el într-o relație și dacă are șansa să meargă și să-și găsească o altă persoană în următorul sezon, de ce nu? Asta e. A zis că vine la tine, atunci îl aștept. Dar nu cred că vine, că are mâncare acolo în bucătărie și nu cred că lasă mâncarea pentru mine. Voi ce ziceți? Of, nu mai facem nici obiectivul. E reală Casa Iubirii? Este. Haideți că o să pun mai puține pistoluri. Nici nu știu dacă se numesc pistoluri, pistoale, ce vor fi astea. Hello? Nu, 3, nu vreau să pun 2. Ai plecat? Nu a venit la mine. De ce m-ați mințit? Că nu a venit la mine. Am 29 de ani. Pistoale. Am pus 2 acum. Măcar să le facem pe ăstea. Ce? Ai zis că jumătate de gură este reală.
Nu, e reală. Sunt persoane care chiar își găsesc acolo ce trebuie. Când faci 30? Oh my God. Deja mă doare când spun asta. Pe 20 iulie. 30, da. Purtat urât cu tine din prima săptămână. Nici nu te știa bine. Păi imaginați-vă, ea când a intrat în casă, locuia, stătea în cameră cu... cum o cheamă? Catinca, mă scuzați, stătea în cameră cu Catinca și eu vă zic sincer un lucru și cred că ați putut să vedeți asta, persoanele care au stat în cameră cu mine, dacă eu am avut o problemă cu cineva anume, niciodată, gen, discuțiile mele, certurile mele așa, sau ce au fost cu Bianca cel mai mult, Bianca, Cristina și Catinca, și eu cred că nimeni din cele care au stat în cameră cu mine nu a avut o problemă cu ele, gen, dacă lor le-ar fi făcut ceva, dar ar fi avut o problemă, dar așa, pentru că eu aveam o problemă, dar în cazul ei s-a întâmplat asta. Stați un pic că vă povestesc asta și nu povestesc bine, pentru că e Stitch aici care se joacă cu orice lucru găsește și întâmpină și acum cu spray-ul de nas. Miroase bine. Da, ceea ce voiam să zic. Ea probabil a fost influențată, nu știu ce să zic mai exact, dar persoanele care au stat cu mine în aceeași cameră niciodată nu au fost influențate să aibă aceeași problemă care o aveam eu cu alte persoane. Nu mă uit la Casa Iubirii. Chiar nu mă uitam nici înainte și nu mă uit nici acum. Cu cine m-am înțeles cel mai bine și prin faptul că am stat mult mai mult timp împreună a fost cu Irinca. Marcela, ce să zic, îmi pare rău, dar mă bucur foarte mult că ne-ai urmărit. Suntem pe numărul 40 în popular, numărul 22, 12, ce? 11? 12? 15 deja cobor din popular. Și ce e popular? Dacă trec peste popular, intru în clasament? Haideți să facem ceva, măcar tap-tap-uri sau obiectivul, să vedem, poate intrăm și noi în clasament. Nu cred, niciodată nu am fost în clasament. Da, mulțumesc, Eliza. Am grijă de tânărul meu, ce e drept. Te uiți la mine, ieși odată. Păi ieși tu, aștept să ieși tu. Sunt din București, da. E 000, da? Haideți să... Mulțumesc pentru șapcă. Thank you for the cap. Nu? Nu prea mai la voi pe TikTok, dar îmi poate spune ceva cine e Stitch. Stitch este pisica noastră. Stați un pic că vă arăt imediat. Și Stitch. Cum nu știți cine e Stitch? Stitch a început cu Lilo și Stitch. Tu ce faci când... Stitch, l-am pierdut. Stitch? Îl ai tu? Nu pot să vi-l arăt pe Stitch pentru că nu știu unde este. Stitch! Îl ai tu pe Stitch? Uitați-l aici. Haideți că vi-l arăt și ies imediat. El este Stitch. Este pisicuța noastră și el este al doilea Stitch. Te mișcă pe ca un elicopter. Da. Hai, continuă. Cum era? Cine vrea și călcat? Pe praful tău de aici, de la condimente. Care nu e adevărat. Nu, și cum m-a umplut așa? Cine vrea și poate face așa? Da. Hai, și mai ce? Mă mișc repede ca un elicopter. Te miști repede. Nu? Sau mă? Eu mă mișc. Uite-te și tu, te rog frumos, ce ai făcut. Deci Stitch 2. Dă-mi pace. Nu-ți dau. M-a pișcat de fund. Stitch ce? Da, deci Stitch
este în momentul acela în care... Au, m-am înțepat! În care se joacă cu orice apucă și cu o scamă se joacă. Ce să facem? Tu ai rămas la stadiu de șireturi. Nu cred. Muha. Nu cred că mă joc doar cu șireturi. Cu ce te joci? Mai mult joc cu joculețe. Jocuri sau lucruri? Joculețe. Bine. Dar poți să vezi niște că mai bine că eu îți mai aud gura. Ba, uite, acum închid și o să-mi iau gura. nu! Ba, da, și eu o să vin și peste tine. Of, pe când am crezut că am pus la fete pe TikTok. Hei, oricum te uiți. Și ce face? Se uită. Beax. Tu cum poți să stai? Tu mai ai 37 de mesaje și tu te uiți. Dă aici o dată să vedem mesajul. Păi dintr-o dată blochează. Ești cap sec. Tu ești sec. Mă, sunteți împreună. Nu ne-am despărțit, dar facem live împreună, ca să credeți că da. Haha, Mar, rude. Laura, poți intra pe Insta? Stai. Te-am deblocat, Mihaela, te-am deblocat. Da, de ce ai blocat-o? Am vorbit prostii. No. Cred că nu mai vine. Mulțumesc frumos. Și el este, nu doar eu. Da, să știți că astăzi de dimineața am vrut să vă pun... Nu te bucura că plec. Wow. Am vrut să vă arăt rutina cu skincare-ul, dar sinceră Ce să să fiu... arăți? Stici plânge! Uitați cine îmi dă cu pumnul, a tras mâna ca să nu m-a vede. lovit! Da. Ce arăți? Un ser facial care Ba, de folosește. când aștept să pui story-ul ăla să văd? Sunt foarte curios de el. Sper să-l postez mâine, să pot să văd. Nu, astăzi nu am putut pentru că m-am trezit cu fața foarte, foarte umflată și... La bătaie. Nu era lumină și eu am o problemă când, Hai, știi aia ta? când filmez, Știi? cum să spun, când filmez rutinele și skincare-ul, îmi place să fie soare, ca să vă arăt așa tenul, cum strălucește și cum se văd produsele bine și din cauza aceasta nu. Dar dacă mâine este soare toată ziua, așa că mâine promit aici foarte mult că o să vi-l arăt. Ovidiu Ignat, ce 6 luni și câteva zile. Noi, da, așa este. Ai 1700, da. Dar cu 1700 nu mai intru cu nimeni pentru că voi ieși. Vă mulțumesc celor care m-ați ajutat aici. În seara aceasta și ați fost alături de noi ca întotdeauna. Mi-am la revedere de la voi și nu știu, poate mâine, poi mâine ne vom vedea din nou. Vă urez o seară plăcută. Ce faci? La revedere. Orez? Vă urez. Orez? Nu se orez? Ce? Vă doresc o seară plăcută. Orez. Vă urez, am zis. Orez. Nu orez, nu urez. Vă doresc o noapte plăcută și liniștită. Și mâine să începeți ziua așa cu power, cu energie. Mua. Ciao, ciao!